această măsutări naționale și a dus astăzi aici doar cu ajutorul și din cauza sponsorului acest eveniment, Ursus, care odată cu acest minunat Stunt Rider își lansează noul ambalaj, noul produs al berii Ursus fără alcool. Să vă mai zic câteva cuvinte de bine. Este un sport extrem care a început cu ani să fie de formă, ori adevărate culturi în Occident, iar de ce ăsta care doar din premiile obținute la concursul TCM. Mai importantă performanță este filozofia din spatele acestui sporturi, este la produsă, este o compli care deschid temerile, se declară concurs. Ați înțeles exact care este ideea, cu cât o să aplaudați mai mult și cu cât o să strigați mai tare, el își va prelungi acest rezidat, această demonstrație, așa că în orice moment în care simțiți nevoia să le răspătiți cu aplauzele voastre, sunt binevenite. Pentru că este campion mondial, în focus este campion mondial la 2008, din anul 2007. Este un adevărat profesionist, așa că o să-l întâlnim cu căldură. Focus a învățat tot ce știe de la Alexandru Ghinea, care nu se știe de haideți aplauze pentru el, iată-l în picioare, cât călare. Alex a învățat această mișcare, cât picioare, cât călare. Iată că în Ungaria, în 2008, la Hungarian Stunt Riding a luat locul întâi, a luat locul întâi la World Cup Champion în 2007, în 2009 la Israel World Champion la Această motocicletă este una special pregătită